Vârcolacul. Mit sau realitate? Cu toții am auzit de vârcolaci, dar ce nu ni s-a spus niciodată? Hai să descoperim povestea vârcolacului în 3 capitole. Când apare vârcolacul, cazurile ținute ascunse și ce se află în spatele mitului. Capitolul 1. Când apare vârcolacul. Primele apariții ale vârcolacului nu vin din filme sau cărți moderne. Ele apar în documente reale, în special în Europa medievală, în perioade marcate de foamete, boli și frică generalizată. În unele regiuni, oamenii au fost acuzați oficial că se transformă în animale, nu simbolic, literal. Există procese, declarații și sentințe în care vârcolacul era tratat ca un pericol real pentru comunitate. Unii au fost judecați, închiși sau executați pe baza acestor acuzații. Ce este șocant este că mulți dintre cei acuzați au recunoscut. Unii au spus că se transformă noaptea, alții că sunt forțați de o putere pe care nu o pot controla. Aceste mărturisiri nu apar izolat, ci repetat, în zone diferite, în perioade diferite. Vârcolacul apare, așadar, într-un context clar: oameni reali, autorități reale, pedepse reale. Nu a rămas o idee generală sau o frică difuză. La un moment dat, cineva a fost indicat clar, a fost acuzat, a fost investigat. În capitolul 2 vom intra exact în aceste situații concrete, în cazurile care au existat și despre care nu s-a vorbit deschis. Capitolul 2. Cazurile ținute ascunse. După ce ideea de vârcolac a fost acceptată, au apărut cazuri concrete. Persoane reale, cu nume, loc și acuzații precise. În mai multe regiuni din Europa, autoritățile locale au deschis anchete oficiale pe baza acestor suspiciuni. În Franța și Germania, între secolele al XV-lea și al XVII-lea, oamenii au fost judecați nu ca simpli criminali, ci ca vârcolaci. Documentele arată că instanțele acceptau ideea transformării ca explicație posibilă pentru atacuri violente asupra oamenilor sau animalelor. Multe dintre aceste cazuri nu au fost făcute publice pe larg. Procesele erau locale, iar documentele au rămas în arhive. În unele situații, acuzațiile au venit din interiorul comunității, de la vecini sau chiar rude. Există și relatări despre semne considerate dovezi: răni, cicatrici, comportament agresiv, episoade de pierdere a controlului. Astăzi, aceste detalii ridică semne de întrebare. Atunci, erau suficiente pentru condamnare. De ce au fost aceste cazuri ținute ascunse? Pentru că ele nu vorbeau despre monștri, ci despre oameni reali pedepsiți pe baza fricii. Recunoașterea lor ar fi însemnat recunoașterea unei erori colective. Dar aici apare problema esențială. Dacă acești oameni nu erau vârcolaci, atunci ce anume a fost confundat? În capitolul 3 vom vedea ce se află în spatele mitului și ce explicații reale pot sta la baza acestor cazuri. Capitolul 3. Ce se află în spatele mitului? După apariția ideii și după cazurile concrete, rămâne întrebarea centrală: ce a fost interpretat greșit? În multe dintre situațiile atribuite vârcolacilor apar elemente comune: episoade de violență extremă, pierderea controlului, izolare socială, comportamente impulsive. Astăzi, aceste semne sunt asociate cu afecțiuni medicale sau psihologice. În trecut, ele nu aveau explicație. Unele cazuri pot fi legate de boli rare care afectează comportamentul sau aspectul fizic, altele de tulburări psihice severe, netratate. În lipsa cunoștințelor medicale, comunitățile au folosit explicațiile pe care le aveau la îndemână. Există și factori sociali. Foametea și frica colectivă pot modifica percepția realității. În astfel de condiții, orice comportament diferit devine suspect, iar când suspiciunea este împărtășită de mulți, ea capătă forță. Până astăzi nu există nicio dovadă verificabilă că vârcolacii au existat ca ființe reale capabile de transformare. Istoria, medicina și știința nu confirmă o astfel de posibilitate.
Analiza acestor cazuri arată un tipar clar, nu o creatură, ci un mecanism. Atunci când explicațiile lipsesc, frica completează golurile, iar explicațiile simple devin rapid acceptate, chiar și de autorități. Concluzie: nu există dovezi că vârcolacii au existat ca ființe reale. Au existat însă oameni reali, acuzați și pedepsiți pe baza fricii și a lipsei de explicații. Povestea vârcolacului nu vorbește despre monștri, ci despre modul în care oamenii au încercat să explice comportamente și fenomene pe care nu le înțelegeau. În lipsa cunoașterii, frica a devenit răspuns. Tu ce crezi, au existat vârcolaci sau doar monștri creați de oameni? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.